Tate tare-i Dumnezeu și arma apărătoare. El ne ajută în orice greu ce-ar vrea să ne topoare. Vrăjmașul cel bătrân se crede acum stăpân, putere vicleșug el are din belșug, dar Domnul e mai tare. Tăria noastră nu-i de ajuns și-am fi răpuși pe Tatăl, dar pentru noi Hristos Iisus El duce lupta toată. Și-ntreb tu cine-i El? El Emanuel, e Domnul Savaot și Dumnezeu atot, izbândă întrupată. Te-ar fi cu dragi pământul plin, ce-ar vrea să ne înghită. Nu ne îndoim cât de puțin de-a noastră reușită. Al răsvrătirii prinț scrâșnește amar din dinți, dar oricât ar scrâșni, Scriptura-l va zdrobi. Ea stă nebiruită. Să nu se atingă de cuvânt, să-l lase cum e în carte. Cuvântul și cu Duhul Sfânt ne sunt a noastră parte. Și de-ar amenința chiar viața să ne ia, tiranul inamic, noi n-am pierdut nimic. Hristos e Domn și-n moarte.